S-au redeschis terasele și odată cu ele și apetitul hoților care vânează neatenția clienților. Experte în a-și lăsa lucrurile ostentativ la vedere sunt femeile, care pun telefonul și cheile mașinii pe masă într-un colț, iar gențile agățate de spătarul scaunului, sigure că lor nu li se poate întâmpla nimic. O clipă de neatenție este de ajuns ca hoții să fure telefonul de pe masă sau portofelul din geanta lăsată deschisă. Nu este singura greșeală pe care o fac femeile. Sezonul cald înseamnă și vestimentație ceva mai sumară și uneori chiar provocatoare. Dorința de a atrage priviri s-ar putea să vă pună în pericol propria siguranță. Cum? Aflați în rubrica Supraviețuitor în jungla urbană. Majoritatea femeilor care se îmbracă provocator au tipuri diferite de a gândi. Cele mai predispuse la a face greșeli sunt puștoaicele din ziua de azi, care pleacă de acasă îmbrăcate decent, iar în poșetă, în rucsac, în ghiozdan ce avea ele acolo, își iau un mini, își iau o bluziță cu decolte și se schimbă undeva în toaleta unui local ca să poată să iasă la terasă și să agațe un tânăr sau să iasă în evidență cumva. Influența grupului de prietene sau pur și simplu presiunea societății de astăzi, spun specialiștii, le fac să nu mai conștientizeze pericolele reale la care se expun. O ținută incitantă poate stârni imaginația și intențiile nesănătoase ale unor bărbați rău intenționați. Izabela spune că ține cont de fiecare dată de momentul din zi în care își alege o anume ținută. Îi place să-și arate formele, dar spune că încearcă să nu exagereze. Și nu de puține ori i s-a întâmplat să fie acostată. Mi se întâmplă destul de des, oriunde merg, fie în parc, fie în mall-uri, da, mi se întâmplă. Însă de fiecare dată încerc să aplanez lucrurile, nu reacționez violent. Și îmi văd de drumul meu în continuare. Dacă ți se întâmplă într-un local să fii abordată și cineva încearcă să te acosteze, trebuie să îți păstrezi calmul. Nu trebuie să intri în polemici cu persoana respectivă, în polemici de niciun fel, că toate astea, situația poate degenera. Trebuie să îi spui clar, ferm și politicos totodată, lasă-mă în pace, mă deranjez, te rog frumos. Expresia feței tale și odată cu cuvintele astea folosite, trebuie să-i transmită individului că nu înseamnă nu. Dacă bărbatul insistă, caută-ți un alt loc. Iar dacă totuși îți aștepți iubitul sau un amic, nu te grăbi să-i povestești incidentul de îndată ce a ajuns. Este posibil să apară un conflict care să degenereze rapid. În cazul în care se întâmplă totuși acest lucru, apelează de urgență numărul unic 112. Nu doar în localuri se întâmplă ca femeile să fie acostate, dar și pe stradă. Dacă ești pe stradă și te-ai machiat cumva mai strident, vestimentația ta este un pic provocatoare, mersul lașiv, se văd toate formele, să te aștepți că un bărbat să reacționeze la toate astea și de cele mai multe ori vor reacționa, eu știu, ținând cont de instinctul ăsta de animalic, sunt viciați pornografic, toată dorința lor este de a te atinge, de a intra cu tine în vorbă sau poate văd în tine o eventuală partidă amoroasă. În astfel de situații, evită orice polemică sau discuție cu bărbatul care te acostează. Transmite-i clar, prin gesturi și vorbe, refuzul tău, dar fă-o respectuos și nu te opri din mers. Vestimentația aleasă neinspirat nu este singura greșeală pe care o fac femeile. La terase, multe devin neatente și își lasă bunurile ostentativ, la vedere, de la telefoane mobile până la cheile mașinii sau chiar poșetele. Nu puțin a fost cazul în care persoana respectivă a fost deposedată de aceste bunuri cu mare ușurință și tu nu ești pregătit nici îmbrăcat și nici pregătit fizic să mai faci și să recuperezi bunurile. Deci rămâi fără ele, ai făcut o mare greșeală. Mi se întâmplă să nu fiu atentă, mi s-a întâmplat să mi se furești telefonul, chiar și geanta. Am mers la poliție, am depus plângere, am descris infractorul. Sper că pe data viitoare să nu se mai întâmple, să fiu mai atentă. Despre cât de împrăștiați sunt clienții, în special femeile, știu bine și ospătarii din pub-uri și nu numai. Am avut situații de genul în care a trebuit să alerg după ei cu telefoane, chei de mașină, cineva și-a uitat un laptop, adică sunt situații de obicei seara se întâmplă cel mai des. Poate mai consumă și ceva alcool, sunt mai euforici, mai neatenți și se întâmplă, sunt cazuri. În cazul în care vi se întâmplă des să fiți acostate, analizați-vă stilul vestimentar, atitudinea și faceți o schimbare. Alegeți să puneți pe primul loc propria siguranță.